fraților, și bine v-am regăsit la al doilea episod. De data aceasta avem și un invitat. O să ne jucăm un joc cu droguri. Haideți să mergem să cumpărăm aia. Mihai, hai după mine, dar ai grijă să nu te prindă poliția. Da. Avem și tutorial. Trebuie să mergem la... A, ba nu, că aici să cumpăr cu cash. Vorbim cu gâsca asta sau curcanciu, nu, ce-o fi asta. Dacă mai vreți serii de genul, trebuie să mergem la tine. Dacă mai vreți serii de genul cu acest joc, să facem, zi tu, Mihai, câte like-uri. 50. Cam mult. Vă mulțumesc de vizualizări, că am făcut o grămadă de vizualizări. Mihai, trebuie să cumpărăm marfă. De fapt, droguri, cum ar veni. Să cumpărăm pământ, clește, de asta, raft. Cumpără tot acolo, ai cumpărat tot? Da. Și câteva pungi, 71 de lei. Hai că mai avem, e bine că avem 300 de lei. Să cumpăr acum de la dealerul ăsta. Bun, să punem prima oară asta. A, am cumpărat raft, dar aveam raft. Să mărâră. Așa. După marfă că am cumpărat. Ai cumpărat tu? Da. O să punem ăsta aici. Exit. Du-te tu după marfă că eu plantez aici astea. Și vezi că mai am și o de plantat. Opa. Ne pune să vorbim cu ăsta. Gata așa. Noi ne-am mai jucat jocul acesta, dar pe alt de ăsta. Poate la final o să ieșim și o să intrăm. Plantează tu că trebuie să pun apă. Sunt 4. Jocul nu este greu rău. Va să vă spună și Mihai. Plantează tu. Da. Ce-ai cumpărat? Plantează asta aici. Sau ai luat tu drogurile? Da. De fapt, nu e droguri, este chipsuri. Cum ar veni chipsuri? Unde e? Uite aici. Păi, Nu acasă așa. ce faci, mă, că am cumpărat și eu? Bă, nu mai cumpăra. Acum plantez. Nu trebuia să-l cumperi pe ăsta, hai că îl lăsăm noi pentru zilele grele, îl punem aici. Ai stropitoare ude și tu. Am tot ce trebuie. Da, uite, vezi că las marfa. Uitați, trebuie să apăsăm click și apăsăm D sau A. Acum trebuie să udăm aici, unde ne arată ținta aia. Nu este foarte greu jocul. Acum trebuie să... Ba, ai plantat tu? Da. E bine. Deci, până la urmă, câte like-uri să facem, Mihai? 20 și după revenim cu partea a doua. Da. 20, mai facem tot așa, 20, după aia mai mărim prețul. Cum ar veni prețul la like-uri. Deci mai avem 339. Hai să ne facem prima oară prețurile. O să o vindem la 45. Așa. Stați așa să... Nu trebuie să-i dăm acum aici. Deja avem mesaje, Mihai. Marfa am mai cumpărat eu. Uite, mi-a cerut 3 pungi 79 de lei. Hai să negociem puțin. 3 pungi 79.
Scoate-le mai scump. Na, i-am dat. Păi o pungă este 45 de lei. Dă-te, să fac repede astea. Apăsăm 3, luăm cleștele și apăsăm aici. Este foarte tare jocul, ne-am mai jucat. Dar am vrut să facem și o serie. Da, să luăm așa, ca pe Druglor de ăla. Cred că știți. Și facem așa. O să... ce s-a întâmplat? O să revenim dacă e când facem... Când terminăm tot. Bun, am revenit, am făcut 4 pânși doar de chipsuri. O să dăm close, apăsăm T, scoatem telefonul, apăsăm aici, așa. Acum primul mesaj, să vedem. Așteptăm mesajul. Până atunci, Mihai, vreau să te duci să mai cumperi niște cartofi. Stai că dau eu comandă. Vezi că am luat, e 4 în dulap. Vezi că am mai luat și eu 2, du-te tu după ele. Primul mesaj. Perfect. Accept. Acum repede. Știi să oprești producția? Da. Oprești-o. Trebuie să ajung într-o oră la băiatul acesta. Bun, și prima pungă de chipsuri va fi vândută fix acum. Primii noștri bani, 138 de lei. Stai că nu mai știu unde apăsam. Lasă că opresc eu. Am uitat și eu. Deci, dacă mai vreți chestii de genul, să facem 20 de like-uri, cum a spus Mihai. Ne pune să mergem în două părți aici. Ai luat tu chipsurile? Așa. Da. Ne pune să mai mergem unde? M-am pus să plantez, dar acum... Nu, poliția! Nu, mă la taser! Mă ia poliția! Nu! Lasă-mă! Și am uitat să-i explicăm că dacă ne ia poliția, ne ia din bani. Da, ne ia o sumă de 25% din bani. Dar dacă avem cash, ne ia numai cash din 25%. Ne ia doar din cash. Dacă nu avem cash, avem 0 cash și pe card avem mai mulți bani, atunci ne ia după card. Putem să batem și polițiștii. Da, hai să-l batem. Gata, Avem. le-am bătut unul. Și uite, am plantat, ai tu stropitoare? Ia hai să mergem acolo să vedem ce e. Da. Cred că de aici ne cumpărăm case, Mihai. Ia să vorbim cu ăsta. Da, de aici cred că ne cumpărăm case. Da, de aici ne cumpărăm case. Hai să vorbim cu Dial. Ai luat pat? Pat ai luat? Da, avem acasă pat. 805.000, 25.000. Apartament la 800, Mihai! Deci să facem 800 și venim cu apartament în forță în următorul videoclip. O să vedem, să plantăm. Uite și tu. Uite că am plantat eu. Ai plantat tu? Foarte bine, Mihai. Pasăm 4, ținem stropitare și apăsăm. Acum dăm doar așa. Nu trebuie să dăm neapărat pe țintă, dar dăm doar așa la mișto. Bun. Dacă mai vreți chestii de genul, să vină 20 de abonați. De like-uri, doamne, abonați.
Când o crește nou cannabis? Hai să ne culcăm câte ceasul. Hai să ne culcăm. Prima seară, să vedem. Culcă-te. Gata. Am făcut 138 de lei, 201 XP. E bine, e bine. Am făcut? Da, am făcut level up. Și cam așa constă jocul. Da. Nu este foarte greu să zici că... Fermier care crești Bă, de ce avem cartofi. producția... De ce aveam mesaj? Mă pune să vină doar. Uite, culege tu cartofii. Hai că-i culeg eu. Trebuie să-i culegem pe toți, absolut toți. Așa. Și să venim aici. Păi avem cartofi. Hai să mai facem niște chipsuri. Fă tu chipsuri. Stai puțin să pun, dar nu mai înseamnă să pune tu sămânța acolo că am pus pe pământ. Astea mea preferată, fac chipsuri. Îmi cer scuze la lag, dar nu prea avem un net. Mă duc să iau pungulițe. Păi avem destule pungulițe. Ba nu, mai avem 2 și s-au terminat. Și cumpăr 10. Nu trebuia o să cumpere aparatul ăsta. Ce? Aparatul ăla de făcut? Da. Păi m-am gândit să cumpăr, să facem de 2 ori mai rapid. E cel puțin, dar nu avem unde să-l punem. Uite aici, mutam raftul de mai lângă coșul de gunoi. Sau uite, dădeam asta. Mamă, Dădeam câtă măsuța de poliție. mai încolo. Ia, mă duc să explorez puțin harta. Haideți să căutăm apartamentul, să vedem unde este apartamentul. Gata că primele... Pe lângă biserică, cred că e pe aici. Am văzut eu ceva. Biserica. Uitați-l aia în față. Unde? L-am găsit. Unde? Uitați ăsta. Aha, te văd. Ăsta e? Ce scrie sus acolo? Stai că nu văd. Da, uite aici e apartamentul. Cred că... Uite pe aici. Unde? Prin spate? Da. Wow! N-avem cheile să le deschidem. Frumos este. Da, e frumos. Ăsta este apartamentul, cred că Și uite! Cred că uite depozitul. Da, ăsta verde. Ce scrie? Container. Zombie Bears. Aici nu e depozit. Da. Nu, numai că... Hai acasă, Mihai. Haide. Hai să-l batem pe ăsta, că n-am dat un pumn. N-am dat pe lângă, dar hai. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să lăsați un like, să facem 20 de like-uri dacă mai vreți episoade de genul. Și v-am pupat, pa!